Hei! Sunt Ilia și am revenit cu un nou episod. Știu că n-am putut să fac încă acela cu fargerile mele, dar cred că o să-l fac astăzi pentru că prietena mea, cameramana mea, tot ea este în videoclipul cu fargerile mele și n-a putut să vină pentru că a fost plecată într-o excursie, cum e vară și bine, în fine, la noi a plouat un pic, dar e mai rece, dar nu contează. Asta, ieri n-a putut chiar deloc pentru că a fost ziua mea și știți, bă, n-am putut, 28 iulie luni a fost ziua mea, deci nu am prea putut, am încercat, dar nu am putut. Și duminică și sâmbătă, duminica a venit sore, a fost zilele Vișeului Maramureș, Vișeu de sus. A venit sore, duminică, la ora 9, care e foarte drăguță și îmi place mult de ea. Acum are părul mai lung un pic și-a făcut coc și s-a îmbrăcat super frumos. Iar sâmbătă a venit Smiley tot la ora 9, care e simpatic și foarte drăguț. Cred că a fost aproape tot Vișeul. Da, foarte frumos a fost, mi-a plăcut. Da. În acest episod, cred că o să vă spun niște lucruri despre mine, câți ani am, ce de sunt altele. O să vă spun, scuzați-mă pentru că s-au zgomotele astea, dar sunt niște copii, tot aceiași copii, care tot se bagă într-una. Nu contează. O să vă spun despre mine. Eu sunt Zodia Leu, m-am născut ieri, 28 iulie luni. Ieri a fost ziua mea, din păcate luni, dar eu, adevărat, m-am născut într-o zi sâmbătă. Da. Da, eu sunt Zodia Leu și îmi place mult cei care au venit la noi în Vișeu, mai ales Mari și sora, îmi plac foarte mult. Și o să mai fac și un clip, poate cu mai mulți prieteni, eu deocamdată, cam atâta despre mine. Poate o să fac și un clip cu altceva. Bine, după clipul acesta, după ce l-ați văzut, o să fac și un clip cu fargerile mele pe care vi le-am promis. Da, vreau să vă arăt și lacul pe care l-am pe unghii și acesta o să vi-l prezint. O să vede? Roș. Da, e de la Avon. O să vă arăt, nu o să mă vă arăt, da, e foarte frumos. Nu o să vă mai arăt rujul acela pe care vi l-am arătat în celelalte episoade, o să vă arăt alte farduri, ale mele farduri. Bine, cam atâta pentru acest episod. Bine v-am regăsit încă o dată pe canalul meu și sper să vizionați și altele. Abonați-vă, dați un like, dacă nu vă place un dislike, dar dislike sper să nu dați. Un comentariu mai jos și să vizionați mai departe și celelalte clipuri. Bine, cam atâta a fost astăzi. Pa!